încerci să te pui puțin în cizmele consumatorului. Sfatul meu ar fi acela că ar trebui să nu gândească prin prisma a cât câștig, ci prin prisma a ceea ce aș putea pierde. Interesul și pragmatismul părților trebuie să fie cel care iese la suprafață, în sensul că este mult mai bine să duc un contract la capăt și să pot schimba regulile jocului prin act adițional la contract, printr-o negociere, decât să ajung într-o instanță cu o soluție pe care nu o pot preconiza. Contractul este viu, el poate fi schimbat. Băncile trebuie să accepte faptul că de-a lungul perioadei de derulare a contractului, situația financiară a consumatorului se poate schimba. Așa cum consumatorul a acceptat regulile băncii, așa cum banca a creat regulile funcție și de profilul consumatorului, pe parcursul derulării contractului acest lucru poate fi schimbat. Cele mai dificile, în schimb, sunt dosarele unde nu vorbim de parte financiară, nu vorbim de renegociere de dobândă, nu vorbim de renegociere de comisioane, vorbim de orgolii. În momentul în care orgoliul intervine, astea sunt cele mai dificile. Orgoliul ăla de copil, vreau să te părăsc, vreau să mă răzbun pentru tot ceea ce ai făcut, chiar dacă în momentul în care am semnat contractul, ceea ce ai făcut tu m-a ajutat pe mine.